Bună, dragii mei! Bine ați venit pe canalul meu! Astăzi revin cu rețeta tortului promis în videoul precedent, în care am creat acest bujor din ciocolată. Vedeta principală de data aceasta este căpșuna, un fruct foarte vibrant și, ca întotdeauna, tortul va fi alcătuit din mai multe straturi. Un plat pufos de migdale, un strat cu gem de căpșuni, mus de ciocolată albă, un strat de geleu și un strat de mus de căpșuni, iar întregul tort va fi acoperit cu glazură oglindă. Haideți să începem! Vom începe cu blatul de migdale. Într-un bol punem oul la temperatura camerei, sarea, zahărul și puțin extract sau esență de migdale. Batem totul împreună timp de 3-4 minute la cea mai înaltă viteză până compoziția se triplează în volum. Cernem făina obișnuită și făina de migdale sau migdalele măcinate și le încadrăm în blat cu mișcări ușoare folosind o spatulă. Turnăm blatul într-o formă rotundă sau un inel cu diametrul de 16 cm. Forma o șternem la bază cu hârtie de copt, iar dacă folosiți un inel ca mine, atunci înveliți exteriorul cu folie de aluminiu. Tortul final va avea un diametru de 18 cm, însă dacă doriți să recreați acest tort într-o altă formă sau dimensiune, calculatorul pentru convertarea formelor de copt de pe site-ul meu vă va ajuta să recalculați toate ingredientele. Linkul îl voi plasa în descriere. Dăm blatul la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de aproximativ 15 minute sau până când trece testul scobitorii. După care lăsăm blatul să se răcească complet pe un grătar. Iar acum să pregătim gemul. Punem căpșunile tăiate cu bulețe într-o cratiță și adăugăm zahărul. Amestecăm totul împreună până tot zahărul se topește și lăsăm compoziția să fiarbă până atinge temperatura de 104 grade. După care oprim focul și adăugăm sucul de lămâie și amestecăm activ. Transferăm gemul într-un bol pentru a se răci și îl acoperim cu o folie alimentară atingând suprafața. Iar acum vom pregăti piureul pe care îl vom folosi și pentru geleu și pentru musul de căpșuni. În total avem nevoie de 300 de grame de piure și deci pentru a obține această cantitate vom lua aproximativ 450 de grame de căpșuni. Căpșunile pot fi proaspete sau congelate. Blendăm căpșunile până obținem o consistență de piure, după care vom strecura printr-o sită pentru a îndepărta cea mai mare parte din semințe. Într-o cratiță turnăm 150 de grame de piure pentru geleu, adăugăm zahărul și dăm cratița la foc mediu scăzut. Totodată vom înmuia gelatina în apă rece. Amestecăm piureul până tot zahărul se dizolvă, apoi oprim focul și adăugăm gelatina hidratată și scursă bine de excesul de apă. Amestecăm activ până toată gelatina se topește. Turnăm compoziția de geleu într-o formă sau un inel cu diametrul de 16 cm și îl dăm la congelator. Pentru musul de căpșuni vom începe cu frișca. Adăugăm la frișca foarte rece pasta sau extractul de vanilie și o batem până la o consistență destul de moale. Cam așa e suficient. Vom turna celelalte 150 de grame de piure într-o cratiță și vom adăuga zahărul. Din nou vom hidrata niște gelatină în apă rece și vom amesteca piureul la foc mediu scăzut până tot zahărul se dizolvă și piureul este aproape de fierbere.
Oprim focul și adăugăm gelatina hidratată. Amestecăm din nou activ până toată gelatina s-a topit și vom turna piureul într-un bol pentru a se răci până la o temperatură între 35 și 40 de grade. Piureul de căpșuni trebuie să aibă cel mult 40 de grade înainte de a putea fi amestecat în frișcă. Amestecăm totul activ cu un tel și vom turna tot musul direct peste stratul de geleu, care între timp s-a prins la congelator. Dăm forma sau inelul înapoi la congelator, iar acum să ne reîntoarcem la blatul de migdale. După ce s-a răcit, îl vom pune înapoi în forma în care s-a copt și vom distribui gemul de căpșuni pe întreaga suprafață, după care vom da totul la congelator. Abia când toate componentele s-au congelat complet, putem să pregătim musul de ciocolată albă. Începem din nou cu frișca rece, adăugăm zahărul, pudră și pasta sau extractul de vanilie și batem totul la fel ca data trecută, doar până la o consistență foarte moale. Adăugați mai mult sau mai puțin zahăr, pudră în funcție de preferință și în dependență de cât de dulce este ciocolata albă pe care o veți folosi. Înmuiem gelatina în apă rece, iar într-o cratiță vom înfierbânta bine laptele. Când laptele s-a înfierbântat bine, adăugăm gelatina hidratată peste ciocolata albă și turnăm laptele deasupra. Amestecăm totul până gelatina și ciocolata se topesc complet. La fel ca și în cazul piureului de căpșuni, această compoziție nu trebuie să depășească 40 de grade în momentul în care o amestecăm în frișcă. Amestecăm totul activ până obținem un amestec omogen și transferăm musul obținut într-un poș de patiserie. Pentru asamblarea tortului vom avea nevoie de un inel cu diametrul de 18 cm. Baza inelului am învelit-o cu o folie alimentară. Întindeți folie cât de neted posibil, pentru că orice linie vizibilă va apărea și pe suprafața tortului. În interiorul inelului am acoperit marginile cu o folie de acetat pentru a obține margini netede. Turnăm aproximativ jumătate din cantitatea totală de mus cu ciocolată albă și îl distribuim uniform cu o lingură. Totodată vom ridica musul puțin pe marginile formei pentru a evita cât de mult posibil bulele de aer pe marginile tortului. Adăugăm deasupra stratul de mus de căpșuni și geleu, poziționându-le cât mai la centru. Acoperim geleul cu tot musul de ciocolată albă rămas și vom adăuga blatul de migdale cu gemul de căpșuni în jos. Apăsăm blatul ușor în mus și dăm tortul la congelator peste noapte. A doua zi eliberăm tortul din inel, îndepărtăm foliile și îl putem acoperi fie cu glazură oglindă sau catifea din ciocolată. Rețetele ambelor există deja la canal, voi plasa link-urile în descriere.
Decorați tortul în orice mod vă place cel mai mult și dați-l la frigider pentru a se decongela complet timp de cel puțin 6 ore. Tortul a ieșit foarte gingaș și aromat, gustul de căpșun este foarte pronunțat și se combină minunat cu delicatețea oferită de ciocolata albă. Totodată se simte o notă foarte plăcută de migdale, oferind tortului puțin contrast. Linkul către rețeta integrală scrisă, cât și alte linkuri menționate în acest video, le veți putea găsi în descriere. Iar eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și vă doresc o zi cât mai delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!